Stimați prieteni, colegi, stimați cetățeni ai Republicii Moldova, mă adresez către toți cei care mă cunosc și cei care nu mă cunosc. Vreau să împărtășesc gândurile și viziunile mele asupra stării de lucruri care persistă în țara noastră. Deși comunitatea internațională tinde să creadă că Republica Moldova este o țară independentă și suverană, unde predomină liniștea și grija față de cetățenii acestei țări, țară în care predomină normele unui stat de drept, unde guvernarea este în serviciul poporului, de fapt, starea de lucruri este cu totul alta. Republica Moldova ca țară, populația, cetățenii Republicii Moldova, în calitate de locuitori acestei țări, au devenit prizonieri. Prizonieri ai sistemului politic care există, prizonieri ai partidelor politice. Mai mult de 22 de ani, Republica Moldova a preluat sistemul politic, sistemul parlamentarismului clasic, unde, odată la 4 ani, noi ne întâlnim în cadrul alegerilor parlamentare și delegăm dreptul nostru de participare direct în administrarea treburilor statului, conform Constituției, unor reprezentanți, mai bine zis, deputaților. La rândul său, acești deputați, pe parcursul la 4 ani, exercită puterea din numele nostru. Doar că, conform Constituției Republicii Moldova și conform așteptărilor și speranțelor noastre, deputații ar fi trebuit să ia decizii consultându-se cu noi și să ia decizii în vederea respectării și aducerii în societate a respectării drepturilor și obligațiunilor fiecărui cetățean, inclusiv și a deputaților, precum și a tuturor instituțiilor statului, prin intermediul cărora ne realizăm atât drepturile, cât și realizăm obligațiunile structurilor statului ca acestea să funcționeze în interesul nostru. Deși aceasta este o normă constituțională și un drept prin care noi avem posibilitatea să ne realizăm aceste drepturi, de fapt am nimerit, după cum spuneam anterior, prizonierii acestui sistem. Pentru că acești deputați, ajungând în Parlament, exercită puterea doar în interes personal și în interesul partidului din care face parte. Deși vorbim că noi alegem anumiți reprezentanți care să ne reprezinte în Parlament, de fapt situația nu este așa. Și aici trebuie să înțelegem cu toții acest element foarte și foarte important. Pentru că venim în alegerile parlamentare să alegem reprezentanții noștri, dar de fapt noi alegem un partid politic sau o structură care urmează să-și realizeze interesele sale. Pentru că în cadrul campaniei electorale noi nu avem dreptul să alegem reprezentanții ai noștri. Pentru că nouă, în cadrul campaniei electorale, ni se pune o listă pe care sunt indicate anumite persoane la decizia șefului de partid, cel care finanțează acest partid politic, iar datorită organelor de conducere a acestui partid, această listă se legitimează și această listă este pusă pentru ca cetățenii să o aprobe sau nu. Evident că cetățenii fac o alegere generală, pentru că, după cum spuneam, nu au nicio posibilitate de a-și alege reprezentantul său direct. Problema cea mai mare intervine atunci când aceste persoane ajung în Parlament și fiind dependente de liderul partidului și de partidul care l-a promovat la funcția de deputat, aceste persoane nici de cum nu va acționa în interesul nostru, în interesul cetățenilor, dar vor reacționa și vor acționa, vor lua decizii în interesul partidului din care face parte și la indicația șefului de partid, cel care l-a făcut deputat. Prin urmare, cetățenii Republicii Moldova, pe parcursul a 4 ani de zile, sunt eliminați din procesul de luare a deciziilor și întreaga putere, pe parcursul acestei perioade,
este doar în mâinile acestor partide. În același timp, cetățenii Republicii Moldova nu au dreptul de a revoca acești deputați din Parlament, pentru că legislația Republicii Moldova nu prevede acest lucru. Prin urmare, cu toții împreună, am devenit prizonieri ai acestui sistem și, indiferent de ceea ce se întâmplă în țară, de deciziile care sunt luate de deputații din Parlament, noi, ca cetățeni, nu avem nicio posibilitate de a influența aceste lucruri. În asemenea situații, când puterea este transmisă doar unui grup de cetățeni, unui grup de deputați care și-o atribuie și o folosesc doar în interesurile sale, e evident că cetățenii, indiferent că poporul Republicii Moldova, trebuie să ia o decizie cum putem să întoarcem puterea poporului, ca poporul Republicii Moldova să devină cei care vor lua decizii pe viitor. Evident că unica soluție și soluția cea mai corectă este de a ne dezice de Parlament, de a ne dezice de sistemul politic care presupune funcționarea parlamentarismului. În această situație, o altă cale decât înlocuirea acestui sistem politic cu un alt sistem nou care ar permite cetățenilor Republicii Moldova să ia decizii direct în interesul său, este doar instituirea și funcționarea unui nou sistem. În opinia noastră, acest sistem poate să fie atunci când, la nivelul fiecarei localități, locuitorii acestei localități vor alege reprezentanții săi care vor conduce cu localitatea. Și aici am în vedere fiecare sat în parte și fiecare oraș în parte. Acești reprezentanți ai poporului vor lua decizii cu privire la dezvoltarea și funcționarea localității sale. Cetățenii, locuitorii acestei localități vor avea dreptul în oricare moment să ceară socoteală reprezentanților săi, iar în caz că acești reprezentanți nu vor activa în interesul localității, locuitorii vor avea posibilitatea să-i revoce în oricare timp și să-i înlocuiască cu alți reprezentanți din localitatea sa mult mai buni. Reprezentanții poporului la nivel local din toate satele și orașele unui raion vor forma puterea raională. Vor forma Consiliul Reprezentanților Poporului la nivel raional, unde toți împreună vor administra cu treburile raionului. Iar reprezentanții poporului tuturor raioanelor se vor întâlni la nivelul țării, la nivelul statului și vor forma Consiliul Suprem al Reprezentanților Poporului. În acest Consiliu sau acest Consiliu Suprem al Reprezentanților Poporului vor decide asupra celor mai importante probleme din țara noastră. Cum ar fi alegerea președintelui Republicii Moldova, alegerea membrilor guvernului, alegerea procurorului general, alegerea judecătorilor la Judecătoria Populară Supremă și, evident, pe alte întrebări la nivel de țară. Evident că reprezentanții poporului, cei care vor fi reprezentanți ai fiecărui localități în parte, nu vor lua decizii în detrimentul său. Acest lucru ne va permite ca să nu se formeze fracțiuni sau grupări în cadrul Consiliului Reprezentanților Poporului și pentru că aceștia vor fi delegați doar pentru o singură sesiune. Respectiv, aceștia nu vor putea fi supuși șantajului sau, și mai problematic, să nu fie supuși corupției sau vânzării politice sau acționarea
în interesul unei persoane sau unui grup de persoane. Pentru că odată luând decizii la nivelul Consiliului Superior al reprezentanților poporului, reprezentanții poporului se vor întoarce înapoi la nivelul consiliilor raionale, iar ulterior la nivelul consiliilor sătești, unde vor trebui să implementeze acele decizii care au fost aprobate la nivelele ierarhic superioare. Prin urmare, vom crea un sistem politic unde vom avea reprezentanți ai tuturor localităților Republicii Moldova, pe de o parte, pe de altă parte vom oferi posibilitate cetățenilor Republicii Moldova să aibă un reprezentant real din localitatea sa și cu dreptul de a-l schimba în orice situație și la orice etapă atunci când locuitorii vor observa sau vor simți că reprezentantul său acționează în detrimentul societății sau în detrimentul localității sale. În ultima perioadă, dumneavoastră ați auzit de o inițiativă promovată de către partidele de la guvernare prin instituirea sau prin alegerea de către dumneavoastră a unor deputați pe mandate uninominale. Vreau să vă spun că aceasta este o minciună și este o nouă încercare de preluare a puterii de către aceste clanuri și de către aceste partide politice. Pentru că ceea ce v-am spus eu anterior și cu alegerea deputaților pe mandate uninominale nu au nimic în comun și este o diferență foarte mare. Pentru că alegând un deputat pe mandat uninominal, acesta va merge în aceeași structură a Parlamentului, unde va adera fie la un partid politic, fie la o fracțiune parlamentară, fie că împreună cu alți deputați aleși pe mandate uninominale vor crea fracțiuni separate, iar practica de peste 20 de ani a demonstrat că fracțiunile parlamentare și grupurile parlamentare pe parcursul a 4 ani de zile se ocupă doar cu promovarea și realizarea interesului personal. Totodată, legislația Republicii Moldova nu permite ca să aveți posibilitate de revocare a acestui deputat în cazul în care dânsul nu mai acționează în interesul localității care l-a desemnat. Trebuie să înțelegem foarte bine această diferență dintre parlamentarism și conceptul nou prin care ne dorim să transmitem puterea către popor. Și trebuie să înțelegeți că această idee și acest concept pe care vi-l expun acum are foarte mulți susținători, dar în același timp are foarte mulți opozanți. Evident, cei care ne susțin pe noi și alături de noi promovează acest concept de transmitere a puterii către popor sunt persoane simple. Sunt antreprenori mici și mijlocii, sunt tineri, intelectualitatea, medici, profesori, sunt pensionari, sunt veterani, sunt invalizi, sunt alte categorii de cetățeni care își doresc ca puterea să fie transmisă către popor, iar instituțiile statului să funcționeze în interesul cetățenilor. Pe când o altă categorie de populație își doresc cu tot din adinsul păstrarea parlamentarismului. Și acestea, în primul rând, sunt partidele aflate la guvernare care s-au deprins să folosească puterea și instituțiile statului în interesul său. Pe de altă parte, sunt clanurile criminale, clanurile mafiote, care s-au deprins să folosească, să implice structurile statului, partidele politice, deputații din Parlament, în diferite scheme corupte, în diferite scheme de fur de bani publici, în diferite scheme în interesul său, în interesul acestor clanuri criminale mafiotice, precum și în interesul partidelor aflate la guvernare. Mai avem o categorie de persoane care, deși sunt conducători de întreprinderi mari, întreprinderi medii, aceștia sunt în reprezentația întreprinderilor apropiați puterii, care
dezvoltă anumite activități economice în baza comenzilor de stat și în baza banilor pe care le primesc de la guvernare. Cu toate acestea, numărul celor care înțeleg că este necesar schimbarea sistemului politic în țară, zi de zi se mărește, zi de zi crește și deja este mult mai mare decât numărul celor care doresc să păstreze structura parlamentarismului pentru a o folosi mai departe în interesul său sau în interesul partidului. E evident că schimbarea sistemului politic în țară trebuie să aibă la bază anumit suport legislativ, o anumită bază juridică. Pentru schimbarea acestui sistem politic ne propunem elaborarea unei noi Constituții, unui nou text al Constituției Republicii Moldova, care va fi elaborat cu ajutorul dumneavoastră, cu ajutorul tuturor cetățenilor Republicii Moldova și care ne propunem, proiectul acestui text ne propunem să-l aprobăm la prima adunare generală a poporului Republicii Moldova, ca ulterior acest proiect al viitoarei Constituții să fie transmis tuturor cetățenilor țării pentru o analiză complexă, pentru ca cetățenii să se expună asupra acestui text, ca ulterior să fie aprobat de către toți cetățenii Republicii Moldova. Și iată, prin acest text al noii Constituției să punem bazele juridice de funcționare a unui nou sistem politic în Republica Moldova, a unui sistem politic prin care să scoatem puterea de sub jugul partidelor politice, să transmitem puterea poporului către cei care cu adevărat au dreptul și trebuie să ia decizii și să participe în administrarea directă a treburilor statului. Evident, în calitate de secretar general al Partidului Social-Democrat, trebuie să vă spun că, deși această idee a fost inițiată și promovată de către Partidul Social-Democrat, această idee a devenit o idee națională. A devenit o idee în jurul căreia se consolidează societatea noastră, cetățenii Republicii Moldova. Evident că partidele politice urmează să aibă rolul său în noul sistem politic. Este lipsit de logică ca un reprezentant al partidului politic să se expună asupra faptului că puterea trebuie transmisă poporului, astfel ne explicând care va fi rolul partidelor politice. Dar în sistemul politic nou, partidele politice nu vor avea dreptul să promoveze reprezentanții săi în consiliile reprezentanților poporului. Dar partidele politice urmează să activeze, să existe și să funcționeze în continuare. Partidele politice trebuie să fie un catalizator de idei. Partidele politice trebuie să se ocupe de elaborarea, promovarea și oferirea, propunerea către reprezentanții poporului a proiectelor de dezvoltare a țării, proiectelor de dezvoltare economică, proiectelor de dezvoltare socială, proiectelor de cum în Republica Moldova starea de lucruri să devină mai bună. Evident, între partidele politice trebuie să existe o concurență, astfel încât reprezentanții poporului la nivel de consiliile reprezentanților poporului raionale, cât și Consiliul Suprem al reprezentanților poporului să poată să aleagă anumite proiecte, anumite oferte pe care le fac partidele politice. Iar partidele politice trebuie să fie pregătite de a deveni parteneri în implementarea acestor proiecte, în cazul în care reprezentanții poporului, ceea ce constituie reprezentanții ai tuturor localităților Republicii Moldova, vor accepta și vor decide de a lua ca bază anumite proiecte elaborate de partidele politice. Evident, partidele politice trebuie și au posibilitatea să-și expună sprijinul față de anumite persoane, de anumiți reprezentanți ai poporului.
În același timp, reprezentanții ai poporului au dreptul și posibilitatea de a prelua și a promova anumite proiecte economice, sociale elaborate de partidele politice. Dar partidele politice, după cum spuneam, vor avea doar această funcție, această misiune ca catalizator de idei, iar reprezentanții poporului vor fi reprezentanții ai localităților, unde vor avea obligațiunea să activeze în interesul localității, raionului și țării. În această ordine de idei vă invit și pe dumneavoastră să luați aceeași decizii. Să vă alăturați acestei inițiative care a devenit o inițiativă națională, o idee națională, să împărtășiți cu noi această idee, să transmiteți această idee apropiaților dumneavoastră, cunoscuților, locuitorilor localităților dumneavoastră, să ne dezicem de funcționarea parlamentarismului și transmiterea puterii către partidele politice ca aceștia să poată să o utilizeze doar în interesul său, să promovăm și să facem tot posibilul ca acest concept de transmitere a puterii către locuitori, către cetățeni, să-l reușim împreună, să efectuăm această transmitere a puterii. Sunt sigur că împreună vom reuși. Vom reuși pentru că trebuie să reușim pentru fiecare dintre noi. Sunt sigur că vom reuși pentru satele noastre, pentru orașele noastre, pentru raioanele noastre și împreună vom reuși pentru Republica Moldova. Vă îndemn să realizăm și să ne bucurăm de această reușită cu toții împreună.